Azi mi-a ninsa copilărie. Ce zăpadă cu minte era! Cum ne aruncam în nămeții cât sufletele și cum miroseau a râs și a mâini înghețate ghemele dulci de omăt. Ne jucam cu iarna în șoșoni năzdrăvani până aveam mere în obraji și ne chema mama acasă. Cum se auzea atunci, ca niciodată altă, soba hohotind de foc, cozonacul care pocnea pe masă de gras și aerul rece, năvălit ca un berbec în odaie când îl lăsa ușa. Zăpadă cu ani mici, mi-e dor de bunici. Corina Dașoveanu.